Cocică, Țuțu, o mâncat la casă, o dus, o lăudat. Eu, să așa la eu. Ești pe pizda, mă, ce tu ai făcut, ce în gură, ce fut eu. Vine pe și reclam pe la bine, s-o dus pe îmbrăină, s-o lăudat el. Eu, scutare. Cu ce bie sări, că s-o dus acolo, o dat afară pe ușă, băi. Când s-o dus la Iași, eu să Cocică, Țuțu, nu știu pula mea, zis el. Și l-a dat afară pe ușă. L-a dat afară pe ușă, Cocică, Țuțu. Mâncător de chicat. Așa că, unul viesit e Mihai Stan, nu-i Cocică, Țuțu. Tu ești după mine, care eu ce țin, că ești fratele meu. Ești după mine tu. Nu Cocică, Țuțu. Eu nu le-au pe Cocică, Țuțu în seamă. Eu te-am luat pe Ciri. Dacă tu vrei să le pe Cocică, Țuțu pe mine, pe Cocică, Țuțu nu le-au niciodată. Cocică, Țuțu e un prost mai mare ca tăți. S-a dus, s-a lăudat el cu frații lui și l-a scos pe ușă, l-a dat afară. Băi, l-a scos pe ușă, l-a dat afară. Reclamă care îi spun eu, care eu ne-au pus în lumea. Cocică, Țuțu s-a dus, l-a dat cu frații lui acolo, l-a scos pe ușă, l-a dat afară. Ieși în piesa, mă, zică, ieși în răpână, zică, ieși în Cluj, mă, ce pare. Duci. Da, l-a dat afară pe Cocică, Țuțu care s-a lăudat. S-a dus ca un prost. Bă, dar nu trebuie să duci să-i lauzi. Trebuie să-i lauzi lumea întâi să-i lauzi. El ți-a dus, s-a lăudat la ușa cortului. Eu, Cocică, Țuțu, eu. Și